Cât te-a costat până acum frica de a începe? Poate nu ai pierdut bani pentru că ai făcut o investiție greșită. Poate ai pierdut oportunități pentru că ai așteptat să nu-ți mai fie frică. Și aici apare o diferență importantă. Curajul financiar nu înseamnă să arunci toți banii într-o investiție pe care nu o înțelegi. Asta nu este curaj. Este imprudență. Curajul înseamnă să începi să înveți, să pui întrebări, să accepti că nu vei ști totul de la început și să faci primul pas la o dimensiune pe care o poți suporta. Cercetările arată că educația financiară este asociată cu decizii financiare mai bune, iar cunoașterea și încrederea în propriile capacități influențează inclusiv participarea la investiții. De aceea, înainte să cauți randamente mai mari, construiește ceva mai important: capacitatea de a lua decizii bune. Începe mic. Învață înainte să investești. Nu pune în joc bani de care ai nevoie pentru traiul de zi cu zi. Și, mai ales, nu confunda curajul cu graba. Pentru că uneori cea mai scumpă decizie financiară nu este o investiție care a scăzut. Este oportunitatea pe care ai amânat-o ani întregi pentru că ți-ai spus: nu sunt pregătit. Poate nu trebuie să fii pregătit pentru următorii 10 ani. Poate trebuie doar să fii suficient de pregătit pentru primul pas. Iar mâine vom vorbi despre ceva ce poate valora chiar mai mult decât banii: relațiile. Întrebarea de astăzi este: ce oportunitate evit în continuare, nu pentru că nu pot, ci pentru că îmi este frică să încep? Urmărește-ne pentru claritate financiară.